Purcel. Mama. Câine. Mama. Vaca. Mama. Găina. Mama. Căprița. Mama. Pony. Mama. Gâsca. Mama. Rața. Mac, mac. Mama. Pony. Mama. Gâsca. Mama. Pony. Mama. Mama. Capra. Mama. Capra. Mama. Găina. Mama. Găina. Mama. Pony. Mama. Gâsca. Mama. Rața. Mama. Pony. Mama. Ia uite aici. Căluțul. Ni-ha-ha. Mama. Mama. Curcanul. Mama. Vaca. Mama. Vaca. Mama. Capra. Mama. Căprița mămica. Be. Mama. Găina. Mama. Pony. Mama. Măi, Alex, măi. Gâsca. Dar cum tu vrei? Așa-ți place? Bravo, Alex, bravo. Alex știe animalele. Bravo. Cum face Alex din palmiță? Bravo. Cine acolo? Tigru, da? Tigru. De cine? Rața? Nu? De cine? Mama. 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 Puișorii, mama. Mama. Elefantul. Mama. Canguru. Mama. Ursulețul panda. Mama. Purcelușul. Mama. Elefantul. Mama. Iepurașii. Mama. Măgărușul. Mama. Un cănișor micuț. Mama. Pisicuțe. Mama. Rățuște. Mama. Puișori. Pui, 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 pui. Pui, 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 pui. Pisici micuți. Miau. Mama. Miau. Uite rața, uite rața. Mac, mac, mac. Mama. Mac, mac, mac. Mama. Mac, mac, mac. Mama.